Cafea și știri despre cripto. Știu că mulți sunteți interesați de acest subiect, așa că haideți să vedem și niște știri despre asta, cu ce s-a mai întâmplat, cine a mai adoptat cripto, ce se mai prevestește în industria asta și așa mai departe. Și avem, bineînțeles, pe site-ul angelbusiness.ro, îl veți găsi și în descriere, avem povestea din spatele celor 10.000 de bitcoin plătiți pentru 2 pizza. Practic, pe 22 mai 2010 se numește Bitcoin Pizza Day. Este un domn care a zis, băi, eu vreau să plătesc ceva cu bitcoin. Într-un final, în 2010, vă dați seama, era ceva, nu că SF, adică și a zis, băi, eu vreau să plătesc ceva cu bitcoin. Pe atunci un bitcoin, adică echivalentul la 2 pizza, erau vreo 10.000 de bitcoin. Acum 10.000 de bitcoin valorează vreo 200 de milioane de euro sau de dolari. Și practic a luat legătura cu cineva și a rezolvat, până la urmă a reușit să cumpere pizza. Acesta a plătit practic 41 de dolari pe acea pizza pentru că atâta era conversia în acei 10.000 de bitcoin. Ceea ce mi s-a părut, băi, deci îți dai seama, oamenii au avut intenția până și atunci să folosească bitcoinul ca și efectiv, ca și monedă alternativă și mulți merg în sensul ăsta, spun că se va renunța la, cel puțin la dolar, pentru că oamenii nu mai au încredere în el și că se vor îndrepta cât mai mult către zona asta de cripto. Și avem așa, șeful celui mai mare manager de active din lume a oferit o abordare oarecum optimistă a primei criptomonede din lume. Deci este domnul CEO de la BlackRock. BlackRock este o companie care manageriază active de, stați un pic, 7,4 trilioane. Deci, cei care se spun că sunt printre cei mai bogați oameni din lume au 100 de miliarde, 150, 200 de miliarde pe acolo. Aici vorbim despre active de 7,4 trilioane. Deci este un trust destul de important, putem spune. Da? Și el a spus așa, că deocamdată piața criptomonedelor este relativ mică comparativ cu alte piețe și că aceasta va crește. Asta unul la mână. Și doi, ce mi s-a părut interesant, a spus că apare întrebarea dacă modifică necesitatea dolarului ca și monedă de rezervă. În punctul de față, dolarul este moneda de rezervă la Banca Mondială. Adică majoritatea tranzacțiilor din lume se fac în dolari. Dacă tu vrei să cumperi ceva din China, cumperi în dolari, nu cumperi în moneda lor chinezească. Dacă vrei să cumperi din Pakistan, cumperi în dolari. Tu fiind în România, ei fiind în Pakistan, tot în dolari se tranzacționează. De asta SUA și-a permis anumite lucruri pentru că și-au permis să bage foarte mulți dolari în uz, să printeze foarte mulți dolari, cum s-ar spune, și au exportat inflația. Pentru că acei dolari au fost printați, dar s-au cumpărat chestii și servicii și așa din afară și s-au circulat în afara țării. Dacă noi am produce foarte mulți lei, de exemplu, inflația rămâne în țară, pentru că doar în țară se folosește acea monedă și atunci ar crește inflația și moneda s-ar devaloriza. În momentul în care îți permiți să exporți inflația, cum a făcut SUA, și-a permis să printeze foarte mulți bani, să aibă o creștere foarte mare economică pe o foarte lungă perioadă de timp și nu s-au luat nimeni de ei. Dar dacă se va schimba acest lucru și dolarul nu va mai fi acea monedă de referință, va fi interesant. Va fi interesant. Cred că următorii ani vor fi foarte interesanți și cred că vor fi schimbări financiare foarte importante în următorii 5-7, să zicem, ani. Poate chiar și mai devreme. Dacă urmăriți, probabil știți că Bitcoinul a ajuns la 19.000 de dolari. Pe acolo, adică se învârte, depinde când vedeți acest video, dar este în linia asta. Adică a făcut un salt, se învârtea 15-16.000, a făcut un salt până la 19.000, apoi a scăzut brusc și apoi a crescut brusc la loc. Fiind din nou o oportunitate foarte bună pentru cei care au urmărit aceste valuri. Bun, și în principiu știrile și totul se îndreaptă în sensul ăsta. Din ce în ce mai mulți oameni influenți în lumea investițiilor încep să abordeze Bitcoin sau să-l accepte ca și investiție, să investească din ce în ce mai mult. În continuare se folosesc, adică procentajul din portofoliul marilor fonduri de investiții este destul de mic în Bitcoin, dar cu toate acestea începe să crească. Și este important că este luat în considerare, pentru că până acum, de exemplu, considera o chestie așa, SF, și nu lua nimeni în considerare și acum încep ușor chiar și bătrânii din domeniu să-l abordeze.
Potrivit expertului în aur, Bitcoin va crește de 20 de ori. Mai nu știu ce să spun de predicțiile astea, sincer. Deci el spune așa, că aurul va crește de 4-5 ori, ceva de genul acesta. În următorii 5 ani pot vedea aur la $4.000, deci este dublu, dar dacă aurul va ajunge la $4.000, Bitcoinul cel mai probabil va fi între $300.000 și $500.000, ceea ce înseamnă de 20-30 de ori mai mare. Nu știu de unde și până unde, adică bănuiesc că se fac niște predicții și proiecții în sensul acesta, mi se pare o creștere mare, adică ca un activ să crească de 20-30 de ori în 5 ani este rapid. Pentru că dacă stați să vă gândiți cum crește o companie, aceasta crește, nu știu, să zicem 20%, 30%, 50%, dacă este ceva extraordinar se dublează, dar să ajungi de 30 de ori sau de 20 de ori este puțin probabil. Ce este clar este că majoritatea prezic o creștere. Nu am auzit pe nimeni sau cel puțin nimeni influent în ultima perioadă să spună că Bitcoinul va ajunge la $2.000. Majoritatea spun 50.000, 100.000, 300.000, 500.000, cum vedem așa, dar majoritatea prezic o creștere. Și lucrul acesta cred că este important și voiam să vorbesc despre, de exemplu, în această idee. Știți că v-am zis în videoul trecut că am găsit această funcție pe Crypto.com fiind un ecosistem care practic îți oferă mai multe servicii, adică îți oferă serviciul de exchange, îți oferă carduri de credit pe care le poți folosi, de exemplu, și au o grămadă de beneficii, lucruri pe care am zis că le vom discuta pe rând. De data asta vreau să discutăm despre CryptoEarn. CryptoEarn este tot un serviciu din acest ecosistem care practic funcționează la modul îți blochezi niște bani, adică investești, pui niște bani într-un cont și primești dobândă. Deci funcționează ca un cont de economii normal la bancă. Doar că acei bani trebuie depuși într-o criptomonedă și primești dobânda tot în acea criptomonedă. Și haideți să intru pe aplicație să vedem exact. Deci, principiul este foarte simplu. Ai de ales dacă vrei peste o sumă sau sub o sumă, adică în funcție de ce sumă alegi, se schimbă procentul, dar dacă alegi o sumă modică și să zicem să blochezi banii pe 3 luni, de exemplu, ai 6,5 dobândă pe Bitcoin, ai 5,5 pe Ethereum, 3 pe Ripple și așa mai departe. Adică sunt mai multe monede acceptate. De exemplu, sunt monede care acceptă 12%, adică primești 12% dobândă, dar bănuiesc că este mai riscant pentru că nu știi în ce direcție va merge prețul monedei. Dar să presupunem că moneda se păstrează în aceste 3 luni și rămâne normal, adică să rămâne la același nivel sau pe acolo, tot primești 6,5% dobândă în acea monedă. Avantajul este nu te obligă nimeni să o schimbi. Adică să spunem așa, tu ai 0,01 Bitcoin și aduni 0,0 așa și se mai duce 6% tot în Bitcoin. Dacă nu-ți convine prețul de acum, mai aștepți și ai să-l schimbi când este prețul următor. Dar dacă luăm și o creștere a prețului în Bitcoin, da, să spunem că e acum de $10.000 sau de $1.000, da? Hai să luăm așa, e de $1.000 și faci 6,5%, ai, cât vine, $65. Deci dacă ai investi acum, de exemplu, $1.000, practic nu trebuie să faci nimic, îi pui într-un cont, îi blochezi 3 luni. Primești $65, acea dobândă, plus evaluarea monedei. Adică dacă Bitcoinul acum este 19.000 și mai crește 10%, primești practic 10% acea evaluare plus acel plus de 6,5% dobândă. În principiu este un serviciu foarte bun pe termen lung și recomandat ar fi să nu schimbi moneda. Adică este și o metodă bună de a strânge bani, pentru că odată ce ai pus acolo 3 luni de zile nu ai acces la ei. Bine, văd că au mai multe variante, adică ai varianta de o lună, de 3 luni și varianta flexibilă când poți să-ți retragi banii, dar primești din ce în ce mai puțin procent. Deci cel mai bun procent este la 3 luni. Și dacă blochezi banii 3 luni, practic primești și acea dobândă și te bucuri de evaluarea monedei. Dar din nou, dacă să spunem, deci cel mai worst case scenario, da, să spunem așa, ar fi ca în acele 3 luni moneda să scadă și banii tăi să valoreze mai puțin. Să spunem că ai băgat de 1.000 și banii tăi au valorat mai puțin. Nu te obligă nimeni să schimbi Bitcoinul respectiv, adică îl păstrezi până prețul își va reveni, pentru că long term oricum prețul va crește la loc. Este o metodă bună de a investi bani de care nu ai nevoie.
Dacă tu investești și spui că bun, dar banii ăștia chiar îmi trebuie peste 3 luni de mâncare, de exemplu, atunci nu este o idee bună. Dar dacă sunt bani care nu te deranjează, adică bun, am acolo 1000, 2000, nu am ce să fac cu ei acum, îi țin în bancă. Decât să-i ții în bancă, poți să-i lași acolo și să mergi așa din 3 luni în 3 luni și mai aduni această dobândă de 6,5%, care mi se pare chiar o investiție foarte bună, având în vedere că nu faci nimic. Și banca îți oferă 0,5, 1%, unele bănci poate 1,5%, dar în niciun caz nu ajungi la 6,5%. Și dacă mai pui și inflația, că moneda mai scade un pic în valoare, nu ești chiar bine dacă ții banii în bancă. Și cam asta ar fi. Sper că v-a plăcut acest video, bineînțeles. Nu uitați de like, nu uitați să vă abonați și ne auzim la videoul următor. Pa!